C'est dans la liturgie que l'Église nous donne la possibilité În liturghie, biserica ne dă posibilitatea d'être présent devant le mystère de la révélation de Dieu. să fim prezenți în fața tainei descoperirii lui Dumnezeu. Chaque divine liturgie Fiecare dumnezeiască liturghie est une théophanie. este o teofanie. C'est une révélation, une présence réelle du Christ dans toute sa gloire. Este o revelație, o descoperire, o prezență a lui Hristos în toată slava sa. Donc c'est avant tout un mouvement descendant de révélation de Dieu vers nous. Este înainte de toate o coborâre a lui Dumnezeu, o descoperire a lui Dumnezeu de la Dumnezeu către noi. Donc la divine liturgie en particulier, mais toute la vie liturgique de l'Église Dumnezeiască liturghie în particular și toată viața bisericii în general a ce caractère de révélation, are acest caracter de descoperire, de revelație, de continuer cette révolution de l'économie du salut, de l'appliquer pour nous dans le temps. de a continua să ne arate această descoperire a operei de mântuire a lui Dumnezeu. Et donc un des fruits positifs de la recherche théologique contemporaine, Unul din fructele pozitive ale cercetării teologice contemporane a été de remettre en valeur a fost de a repune în valoare l'importance de l'Eucharistie importanța Euharistiei comme centre du mystère de l'Église, ca centru al tainii bisericii, qui avait été mis un peu à l'écart care fusese un pic îndepărtat pour différentes raisons, din diferite motive, et donc de souligner l'importance de l'Eucharistie comme ayant rapport avec l'être même de l'Église. și de a sublinia importanța Euharistiei ca având o legătură cu însăși ființa bisericii. Mais là, il faut tout de suite faire une précision, Da, trebuie neapărat să facem aici o precizare que si la divine liturgie a rapport avec l'être de l'Église, că dacă dumnezeiască liturghie are un raport cu ființa bisericii, elle n'exprime pas toute la totalité du mystère de l'Église. ea nu exprimă totalitatea tainei bisericii.